A fost clipul de astăzi, sper că v-a plăcut. Acum vă voi arăta cum mi-am ținut eu camera ca să se pună perfect, să se sincronizeze tot. Se vede scociul de pe ea. Are scoci pe ea camera. Nu știu dacă se vede. Uitați aici, scoci. Gata. Acum poate respira și camera. Da, nu mi-am ținut acel un fel de trepied pe ea, pentru că altfel nu prea aveam cum să filmez. În fine, sper că v-a plăcut acest, nu știu, sketch, cum să zic. Sper să reușesc să le editez cât mai bine. Bye, bye! Îmi scot scociul ăsta de pe degete, nu vrea să iasă. Ah!